candidații social-democrați la funcțiile de primar și consilieri județeni sau locali au umplut Sala Mare a Palatului Culturii Teodor Costescu. S-a făcut bilanțul mandatului PSD la Consiliul Județean și s-au trasat proiectele pentru următorul. Deciziile majore adoptate de primarii, consilierii județeni și locali ai PSD, susținută de guvernul Ponta, au determinat modernizarea și dezvoltarea tuturor localităților județului. Am încercat și în bună măsură am reușit să dezvoltăm comunitățile urbane și rurale, să unim satele între ele prin drumuri reabilitate, să aducem apa și canalizarea la casele măredințenilor, să modernizăm grădinițe, școli, cămine culturale, unități sanitare și edificii de cultură, să ajutăm primăriile în scrierea și derularea proiectelor. Președintele Consiliului Județean a arătat că pentru continuarea proiectelor începute, dar și pentru elaborarea altora, votul mehedințenilor ar trebui să se îndrepte tot către PSD și în data de 5 iunie, așa cum s-a întâmplat în urmă cu 4 ani. În acest sens, a enumerat proiecte legate de dezvoltarea infrastructurii portuare, turistice, sportive și dezvoltarea culturii. Liderul primarilor social-democrați, Constantin Trușcă, a arătat că în perioada în care Liviu Dragnea a condus Ministerul Dezvoltării, 80% dintre primăriile din județ au primit fonduri pentru derularea unuia sau mai multor proiecte. Vă asigurăm că alegerile în Mehedinț se vor câștiga ca și până acum la un scor covârșitor. Toate încercările care au fost, prin care am fost implicat și eu, prin care am trecut și eu, de dezbinare nu au avut succes. Suntem toți alături, ne consultăm. Și cu siguranță niciun primar nu va da voturi decât PSD-ului. La întâlnire au fost invitați și aliații de la UNPR, Constantin Gherghe de la Mehedinț și șeful de la centru, Valeriu Steriu. Stimați astăzi candidați, colegi, parteneri de alianță, vreau să vă pun o întrebare, să răspundeți cu da sau nu. Câștigăm alegerile! Avem candidați de valoare, avem candidați la funcție de consilier de valoare, de primar. Dar eu cred că avem și oameni de valoare în municipiul Turnul Severin și în județul Mehedinț care nu se vor lăsa înșelați și amăgiți de promisiuni care sunt imposibil de onorat. De-aia mi-au plăcut oamenii realiști, harnici și serioși. De-aia nu suntem în tabăra cealaltă. Pentru că n-am înțeles să atacăm pe nimeni chiar dacă a avut o neîmplinire. Am înțeles să ne prezentăm munca noastră, efortul nostru, pentru că nu-i numai al nostru și al dumneavoastră. Mesajul șefului PSD a fost unul de susținere pentru principalii candidați la primăria Drobeta, Turnul Severin și Consiliul Județean Mehedinț, dar și pentru ceilalți aspiranți la primării și consiliile din județ. Vreau de asemenea să-l felicit pe Marius Scrieciu pentru că a înțeles că poate este mai puternic într-o echipă decât singur, că există în el capacitatea și suficientă înțelepciune să treacă peste supărări firești și să ajungă în situația în care să poată să fie în următorii 4 ani de zile un primar bun al municipiului Turnul Severin, cel puțin la fel de bun ca domnul primar Gherghe. De asemenea, pe Aladin, care, chiar dacă nu dă impresia de forță, și e bine că nu o dă, este un om în care eu am încredere, este un om cinstit, un om corect, un om de caracter și de cuvânt și care poate să facă echipă și să strângă în jurul lui o echipă. Să sperăm că aceste alegeri le vom câștiga cu toții de la primul oraș până la ultima comună. Vorbesc în ordine alfabetică. Așa să ne ajute Dumnezeu. PSD a intrat în cursa pentru alegerile locale cu un număr record de primari în funcție, 53, ceea ce dă o șansă în plus pentru rezultatul din 5 iunie.